Hai, sănătate la toată lumea! Animeul începe cu Denji, protagonistul nostru. După un vis dubios, se trezește și se apucă de lucru. Ne povestește că primește 70.000 de ieni pentru tăiatul copacilor și că acum câteva zile și-a vândut o rinichi, primind 200.000 de ieni. Pe lângă asta și-a vândut un ochi și un testicul. Însă chiar și așa nu reușește să plătească datoria de 38 de milioane de ieni. Pe de altă parte, Pochita începe să latre pentru că a simțit prezența unui demon, lucru care le emoționează pe Denji pentru că un demon mort se traduce prin mulți bani. Folosindu-l pe Pochita drept drujbă, reușește să-l omoare pe demonul roșie. După care apare șeful lui și îi spune că dacă îl vând pe piața neagră pot face bani frumoși, adăugând că lui îi revin 400.000 de ieni, deși dacă scade datoria și dobânda îi rămân doar 70.000. Partea nasoală este că după ce plătește facturile și cele necesare, rămâne cu 1800 de ieni, practic nimic. Schimbând scena, unul din oamenii bătrânului îl întreabă de ce l-au angajat pe Denji. Până la urmă, este doar un adolescent. Bătrânul spune că Denji muncește pentru el pentru a plăti datoria tatălui său. Plus că un vânător de demoni adevărat nu le-ar da niciun cadavru, așa că este o afacere rentabilă. Plus că animalul său de companie este un demon și ar face orice pentru bani. Auzind asta, omul îi oferă 100 de ieni lui Denji dacă mănâncă țigara lui și protagonistul fericit o face. Bărbatul râde de el și îi spune că îl va contacta dacă găsesc un alt demon, după care pleacă, iar Denji scuipă țigara. Înapoi acasă, băiatul și Pochita mănâncă pâine. Denji îi spune că a auzit că lumea adaugă și gem pe pâine, însă asta este un vis pentru ei. Se gândește că va muri înainte să plătească datoria lăsată de tatăl său și probabil va muri virgin, fără nicio iubită, pentru că nu poate duce în jegul ăla de casă. Deși spune totuși că dorința lui este să facă dragoste cu o femeie, după poate muri liniștit. Visul oricărui bărbat până la urmă. Vedem puțin din trecutul lui, în timp ce se uita la mormântul tatălui său. Acel bătrân, care este Yakuza, îi spune că tatălui s-a sinucis înainte de a-și plăti datoria și că dacă nu face rost de 700.000 de ieni până mâine, îl va face bucăți. După asta, băiatul aude sunetul unei drujbe, se întoarce și îl vede pe Pochita, așa că se sperie pentru că este vorba de un demon. Închide ochii și se pregătește pentru cei mai rău, deși își dă seama că micul demon este grav rănit. Din acest motiv, îi oferă brațul lui pentru a bea sângele. Auzi că demonii se vindecă cu ajutorul sângelui uman. Protagonistul se lasă mușcat, însă îi spune că sângele lui nu este gratuit și că ar face bine să facă un contract pentru a-l ajuta de acum încolo. A doua zi reușește să omoare primul său demon cu ajutorul lui Pochita și cere bătrânului să-l angajeze drept vânător de demoni. Înapoi în prezent, Denji nu poate dormi pentru că este foarte foame și îi spune lui Pochita că în seara asta va visa că mănâncă pâine cu gem. Săracul Denji. Dintr-o dată începe să dușească sânge și aflăm că mama lui a murit din vina acestei boli, așa că viitorul nu este prea roz pentru protagonistul nostru. În continuare, apare din nou bătrânul mafiot și spune că are o nouă misiune pentru el. Îl duce într-o fabrică abandonată, însă Denji spune că nu vede niciun demon acolo. Bătrânul îi mulțumește pentru munca sa și pentru că este un câine ascultător și ieftin, deși nu suportă mirosul câinilor. În acel moment, Denji și Pochita sunt înjunghiați pe la spate, în timp ce bătrânul explică că până și un Yakuza visează să devină mai mare și să obțină mai mulți bani. Din acest motiv, au căzut la înțelegere cu un demon. Aceștia voiau mai multă putere, iar demonul voia vânător de demoni morți, deși vedem că de fapt demonul i-a omorât pe toți. Acesta spune că s-au vândut pentru puțină putere, așa că i-a transformat pe toți în zombie mulțumit abilității sale. Cum demonul urăște vânătorii de demoni, le ordonă zombilor să-l omoare pe Denji. Acesta se ridică și fuge de acolo, deși este în zadar. Fiind foarte rănit, este prins din urmă, înjunghiat și tăiat de nenumărate ori. În bucăți, protagonistul este aruncat la tomberon alături de Pochita, care reușește totuși să-i bea puțin din sânge și se trezește. Își amintește de momentele frumoase alături de prietenul său. La un moment dat, Denji i-a spus că a auzit că demonii pot pune stăpânire pe un cadavru, adăugând că dacă el va muri, poate rămâne cu corpul lui. În acest fel va putea avea o viață normală. În tomberon, Pochita se fuzionează cu Denji, reușind să-l aducă înapoi printre cei vii. Denji se trezește și îl întreabă dacă a pus stăpânire pe cadavrul său, însă Pochita spune că i-a plăcut să audă toate visele lui. Denji rămâne surprins fiind prima dată când îi aude vocea lui Pochita, iar micul demon îi spune că i-a oferit inima lui și la schimb vrea să vadă cum își îndeplinește visele. Pochita, ești eroul meu. Denji se trezește în tomberon, își dă seama că toate rănile lui au fost vindecate și în mod ciudat vede că pe piept atârnă coada lui Pochita. Toți zombii alături de demon își dau seama că Denji încă trăiește, așa că își trimite armata pentru a-l ataca din nou. Fără să stea pe gânduri, protagonistul trage de coada lui Pochita
lupta în timp ce toți zombii îl năpădesc și, când totul părea pierdut, se iau de zgomotul unei drujbe în timp ce Denji distruge toți demonii. Putem observa că s-a transformat. Acum are drujbe în loc de mâini și o drujbă în loc de cap. Și pare aiurea când o spui așa, dar recunosc că arată brutal. După ce se ocupă de săgeți, Denji sare pe șeful demonilor și începe să-l taie, deși acesta îl îndepărtează și aruncă zombii pentru a păstra distanța. Nu este o problemă pentru protagonist, care îi taie pe zombie și sare din nou, de data aceasta reușind să-l taie în două pe demon. Epic! A doua zi apare o mașină suspectă la acea fabrică abandonată. Din mașină iasă Makima alături de două ajutoare. Makima, te urăsc și te iubesc în același timp. Aceștia îl găsesc pe Denji încă transformat, iar femeia se apropie și îi spune că are un miros ciudat. Nu pare a fi nici om, însă nici demon. Îl întreabă dacă el este responsabil pentru acest masacru, însă Denji nu-i răspunde și leșină, nu înainte de a-i spune că vrea să o îmbrățișeze. Makima îl prinde înainte să cadă jos și le ia în brațe, după care Denji revine la normal și femeia își dă seama că este doar un adolescent. Îi spune că a venit aici pentru a-l omorî pe demonul zombie și că este un vânător de demoni care lucrează pentru stat. Makima îi spune că are două opțiuni. Una, să devină un demon și să fie omorât, și alta, să fie un băiat normal, deși să devină animalul ei de companie, adăugând că dacă o alege pe ultima, nu-i va lipsi nimic. Denji o întreabă ce mănâncă animalele de companie dimineața, la care Makima răspunde că pâine proaspătă cu gem, cafea, desert, mănâncă mai bine un animal decât mine. Vă dați seama că protagonistul nostru acceptă și pe mașină Makima îi spune că de acum este la chiremul ei și că nu are nevoie de un câine neascultător. Denji spune că la început crede că Makima este amabilă și drăguță și acum crede că este înfricoșătoare. E nebună, Denji, fugi de acolo cât mai poți. În fine, băiatul își aduce aminte de Pochita și îi se face foame, așa că Makima propune să oprească la un restaurant spunând că ea va plăti tot. Îi oferă haina ei și protagonistul se emoționează pentru că nimeni niciodată n-a fost atât de drăguț cu el și, spune că o iubește. Cât de ușor ai căzut în capcană, micule Denji. La restaurant, după ce comandă, Denji leșină pentru că pierduse mult sânge, deși din nou Makima îl prinde. După ce își revine, își cere scuze și explică întreaga situație, iar Makima îl întreabă cum a ajuns să fie așa. Băiatul recunoaște că un demon i-a înlocuit inima. Femeia spune că nu există antecedente despre așa ceva, deși îl crede pentru că are un miros foarte ascuțit, adăugând că prietenul său este încă viu înăuntru lui și îi oferă un miros uman, însă diabolic în același timp. Denji se emoționează, dar leșine din nou și se trezește fix la ora mesei. Makima îl întreabă dacă se descurcă singur și la început băiatul spune că da, deși se răzgândește și spune că nu. Deștept Denji, doar când vrea el. Acesta o întreabă cum o cheamă și ce fel de băieți o atrag și după ce se prezintă, Makima dezvăluie că o atrag băieții ca Denji. Într-un final, ajung la Tokyo, deși băiatul încă se gândea la cele spuse de Makima și spune că și lui îi place de ea. Cei doi ajung la sediul vânătorilor de demoni și aflăm că există mai bine de 1000 de vânători în Tokyo, adăugând că cei care lucrează pentru stat au cele mai bune beneficii, incluzând zile de vacanță plătite. În birou, Makima îi oferă lui Denji o uniformă și îi face cunoștință cu noul său coleg numit Aki, care a început în urmă cu 3 ani. Protagonistul rămâne surprins pentru că credea că va lucra cu ea, însă Aki îl târăște afară. Denji nu renunță la ideea de a lucra alături de Makima, așa că femeia se apropie și îi spune că dacă face o treabă bună, într-o zi vor lucra împreună. Minciuni, numai minciuni. În fine, băieții se apucă de patrulare, în timp ce Denji îl întreabă dacă Makima are iubit. Aki îl duce pe o străduță întunecată și dă cu el de pământ, după care îi spune să se dea bătut și că dacă apare și mâine, îl va lovi din nou. Protagonistul îl întreabă de ce face asta, iar Aki explică că de fapt este amabil, pentru că cei care încep această muncă fără a se gândi la consecințe ajung la 2 metri sub pământ, adăugând că mulți din foștii lui colegi au avut această soartă. Îi mai spune că doar cei cu ambiție și cu o minte limpede pot să supraviețuiască și că îi va spune lui Makima că a fugit după ce a văzut un demon, deși înainte să plece, Denji se ridică și dă o lovitură ilegală. Protagonistul nostru spune că pare de treabă, deși când luptă împotriva unui bărbat, de obicei atacă sub centură, oferindu-i încă o doză de durere brutală lui Aki. Denji spune că ultimele zile au fost cele mai bune din viața lui și da, a început să vâneze demoni fără a se gândi la consecințe, deși asta nu contează pentru că dacă poate duce un stil de viață bun cu mâncare delicioasă, nu le interesează nimic altceva. Aki se ridică și lovește din nou, spunând că unul ca el n-ar trebui să umble după Makima, deși Denji îl lovește din nou unde doare cel mai tare, spunând că aparent și lui îi place de Makima. Aki nu mai rezistă și cade la pământ.
normal, după atâtea lovituri mă întreb cum de n-a murit încă. În fine, după această luptă interesantă, cei doi ajung din nou cu Makima, iar Denji spune că demonul testiculelor l-a atacat pe Aki, deși acesta spune că este o minciună. Makima îi întreabă dacă vor lucra împreună și ambii spun că nu, deși sunt total ignorați. Îi spune lui Denji că de azi va fi în echipa lui Aki și auzind asta, Aki spune că nu vrea bătăi de cap, deși Makima îi amintește că echipa lui este o unitate experimentală. Aki o mai întreabă ce este mai exact Denji și află că se poate transforma într-un demon. Surprins, spune că auzise niște zvonuri, deși nu credea că este adevărat. Șefa lor spune că Denji este special și va fi tratat ca atare, deși dacă renunță sau nu vrea să muncească, va fi eliminat pe loc. Aki adaugă că de acum va locui cu el pentru a-l menține controlat. După ce pleacă, protagonistul îl întreabă dacă Makima este o persoană bună și Aki îi răspunde că da. În trecut i-a salvat viața. Următoarea zi, de dimineață, Denji gustă într-un sfârșit pâinea cu gem. Mult gem și mănâncă cel mai bun mic dejun din viața lui. Următoarele zile, băiatul se relaxează și îl enervează pe Aki, până când într-un sfârșit începe prima lor misiune. Cei doi ajung într-o clădire unde se afla un demon și Aki îi spune lui Denji să se transforme în drujbă, deși băiatul nostru îl omoară folosind un topor, spunând că nu se transformă mereu pentru că rămâne foarte slăbit, plus că nu vrea ca demonul să sufere. Aki devine serios și spune că demonii sunt monștri, n-ar trebui să-i fie milă de ei. Povestește cum familia lui fusese omorâtă de un demon în fața lui, deci mila nu este o opțiune când vine vorba de demoni. Toată lumea își riscă viața pentru a lupta împotriva demonilor, toți în afară de Denji, așa că Aki îl întreabă dacă are de gând să devină prietenul demonilor. Protagonistul spune că dacă există vreun demon cu care poate lega o prietenie, o va face pentru că practic nu are niciun prieten. Aki pleacă spunând că va ține minte acele cuvinte, deși aflăm că toată mascarada fusese plănuită de Denji pentru a nu păta cu sânge revistele pentru adulți. Zeu. Denji spune că visul lui a devenit realitate, duce o viață mult mai bună, însă simte că lipsește ceva. Se gândește la Makima și la sânii ei, dându-și seama că acela fusese unul dintre visele lui cu mult timp în urmă și, cum viața îi merge bine, își propune drept obiectiv să mângâie doi sâni bine dezvoltați. Ce Hokage sau rege al piraților. Ăsta da obiectiv, fraților. Înapoi la birou, Makima le spune că vor avea un coleg nou, avertizându-i că ea este un demon, mai exact Power. Asta da, de asta îmi place. Fata intră pe ușă strigându-și numele, după care îl întreabă pe Denji dacă el este noul ei coleg. Protagonistul surprins se întreabă dacă un demon poate deveni vânător de demoni, deși își dă seama că are sâni, așa că o primește cu brațele deschise. Makima spune că Power este cam dusă cu pluta și, fiind o echipă experimentală, îi avertizează că are nevoie de rezultate. Îi trimite să patruleze orașul și, în timp ce Denji se apucă de treabă, Power îl pocnește pe la spate spunând că este sătulă și că are nevoie de o pradă. Chiar dacă este nebună, Denji o suportă pentru că este frumoasă. După o vreme, cei doi iau o pauză pentru că nu găsesc niciun demon, iar Power spune că foarte probabil să fie din vina ei. Pe când era un demon, era foarte temută, deși din senin simte miros de sânge și începe să fugă. Găsește într-un sfârșit un demon, așa că sare de pe clădire, creează un ciocan de sânge și le omoară dintr-o lovitură. Problema este că acel demon era deja în vizorul unui alt vânător, iar Makima spune că, în mod normal, Power ar fi arestată pentru că i-a stricat afacerile. Îi recomandă să se gândească de 2 ori înainte de a intra în acțiune, după care îi spune lui Denji să o mențină pe Power sub control. Makima spune că, cum în trecut, Power fusese demonul sângelui, își poate folosi sângele drept armă, deși este foarte temperamentală și din acest motiv poate n-ar trebui să fie un vânător de demoni. Auzind asta, Power spune că Denji a obligat-o să omoare acel demon, însă Denji spune că este o mincinoasă. Cei doi încep să se certe în plină stradă, deși Makima le spune să tacă și vedem că Power se supune foarte speriată. Femeia spune că de acum vrea rezultate și o muncă în echipă din partea lor, iar Power spune că așa vor face. Schimbăm scena și, în timp ce Denji își cumpără o doză de suc, Power găsește o pisică și începe să o mângâie. Denji spune că viața lui perfectă este în pericol din vina acestei fete mincinoase, însă Power spune că nu-i pasă, este mai fericită lângă o pisică și, de fapt, urăște oamenii. Urăște și demonii, pentru că unul din ei i-a răpit pisica și, înainte de a o putea salva, a fost capturată de către Makima. Este posibil ca pisica ei să fie deja moartă, deși nu-și pierde speranța, adăugând că dacă ar putea recupera pisica, ar fi dispusă să facă orice. Îi spune lui Denji că nu este capabil să înțeleagă prin ce trece ea și băiatul, într-adevăr, spune că este prostesc să simți asta pentru o pisică, deși, dacă ar fi vorba de un câine, ar înțelege. Voi din ce echipă faceți parte, câine sau pisică? Mie nu-mi plac emulațiile. Bine, Denji spune că mai important decât un câine, pentru el, ar fi să atingă niște seni și, auzind asta, Power îi spune că îl poate lăsa să le atingă pe ale ei, dacă o ajută să-și găsească pisica. Asta da, ofertă de nerefuzat. Cum era de așteptat, Denji își schimbă părerea și spune că ceea ce a făcut acel demon este inacceptabil și, fiind un vânător de demoni, nu poate sta deoparte, așa că o va ajuta. Bine,
Pe el îl interesează Sunny, nimic altceva. Cei doi primesc undă verde pentru a ieși pe teren și, în timp ce se îndreaptă spre locaș, Power spune că știe unde se află demonul, însă doar protagonistul va putea lupta împotriva lui. Foarte probabil, demonul o va folosi pe pisică pe post de scut dacă intră și ea în luptă. Denji îi spune că în trecut avea și el un animăluț numit Pochita, demon, dar în fine, și că nu-l mai poate mângâia, însă acum este în inima lui. Power spune că din acest motiv oamenii sunt proști. Pochita este mort și el se consolează doar spunând că are înviat în inima lui. Auzind cele spuse, dar gândindu-se la obiectivul final, Denji lasă de la el, deși în sinea sa simte că nu se va înțelege niciodată cu ea. În același timp, dar în alt loc, Makima se întâlnește cu șefii organizației, care spun că au aflat că alte țări au început să folosească demonii în armată. Cu toate astea, bătrânii speră ca în viitor demonii să fie singurii lor inamici. Makima este întrebată despre noua sa echipă, iar femeia spune că unul dintre ei pare foarte promițător, în timp ce ultimul ales este interesant. Șefii îi aduc aminte că trebuie antrenați pentru a fi folosiți și că nu trebuie să pună suflet. În mașină, Aki îi spune că Denji este doar un scârbos și se întreabă de ce Makima își pune speranțele în el. Auzind asta, femeia spune că toți demonii se nasc cu un nume și cu cât acel nume are mai multă notorietate, demonul devine mai puternic. Cafeaua, de exemplu, nu pare periculoasă, deci demonul cafea n-ar fi puternic. Însă situația s-ar schimba dacă ar fi vorba de demonul mașină, fiind ușor de imaginat cum ești călcat și omorât de o mașină, deci probabil acel demon ar fi foarte puternic. În continuare, spune că Denji se poate transforma în demonul drujbă și asta ar fi foarte interesant. Aki, pe de altă parte, nu este prea convins, pentru că majoritatea vânătorilor au un obiectiv, însă el dorește să ducă o viață bună și cam atâta tot. Ba chiar crede că se poate împrieteni cu demoni. Înapoi la Denji și Power, cei doi ajung în afara orașului și fata arată spre o casă abandonată, spunând că demonul care i-a furat pisica se află înăuntru. Denji speră să nu fie nevoit să se transforme în drujbă, deși Power crede că glumește. În timp ce se apropie, protagonistul își aduce aminte că demonul va folosi pisica drept scut și se întreabă dacă este ok ca Power să se apropie atât de mult. Fata își aduce aminte că spusese asta, însă rectifică spunând că nu e adevărat. În acel moment, cei doi se opresc și de nicăieri Power creează un ciocan de sânge. Denji încearcă să o atace cu toporul, însă este lovit și cade la pământ. Power îl târăște pe Denji înăuntru și apare demonul care îi spune că a întârziat, ba chiar crezuse că a fugit. Fata îi explică că a durat ceva timp să găsească momentul potrivit, însă s-a ținut de cuvânt și i-a adus un om. Demonul iliac îl ridică pe Denji, spunând că, fiind tânăr, sângele lui este plin de energie. Denji al nostru se trezește și demonul îi arată unul din brațele sale pe care l-a pierdut. Protagonistul spune că îl doare în cod de problemele lui, însă demonul spune că mâncarea n-ar trebui să vorbească. Bucuros, îl ridică și mai sus pe Denji și îl stoarce. Cu ajutorul sângelui său, își va putea vindeca rana. Deși, după ce gustă sângele lui Denji, spune că este foarte scârbos și îl aruncă pe jos. Rana este vindecată, deși, cum i-a rămas un gust rău în gură, va trebui să mănânce alți oameni. Se uită prin tot orașul, însă nu-i plac țigările, machiajele și nici mirosul de parfum. Până la urmă, simte un miros plăcut, mai exact, cel al copiilor. În același timp, Power spune că a adus un om așa cum a promis și îi cere să-i înapoieze pisica. Demonul își aduce aminte de această promisiune, însă spune că o va pedepsi pentru că i-a adus sânge necomestibil, așa că îi mănâncă pisica. Vedem puțin din trecutul lui Power, în timp ce vâna prin pădure. Într-o zi găsește acea pisică și spune că o va îngrășa pentru a avea încă o masă gustoasă. Cu toate astea, pisica s-a obișnuit cu noul ei stăpân și stăpânul s-a atașat de pisică, până când apare demonul iliac și îi fură pisica, spunând că are nevoie de sânge. Așa că dacă își vrea înapoi pisica, va trebui să aducă un om. Înapoi în prezent, Power spune că acum știe ce simte protagonistul când nu poate să-l mângâie pe Pochita, fiind un sentiment teribil. În continuare, demonul o mănâncă și pe ea, deși la fel ca Denji, avea un gust oribil. Pentru a-și îmbunătăți gustul, zboară spre oraș cu intenția de a gusta câțiva copii. După asta, spune că aperitivul va fi un virgin, felul principal, un om musculos și la desert, o femeie însărcinată. Bolnav rău demonul ăsta. În zbor, își dă seama că Denji s-a prins de piciorul lui, strigând că își vrea înapoi Sunny, adică pe Power. După asta, cei doi aterizează pe o clădire și, văzând un civil, Denji îi spune să fugă de acolo. Demonul îl întreabă de ce o ajută, deși protagonistul nu îi răspunde, dimpotrivă îl atacă. În timpul luptei, Denji le spune tuturor oamenilor să fugă și, văzând asta, demonul apucă o mașină cu un om înăuntru și o aruncă spre Denji. Protagonistul prinde mașina și o menține în aer, deși spune că nu-l interesează oamenii, ca în continuare să-i arunce mașina lovind
lovindu-l în față. Răspunsul demonului este o undă de șoc care îl trimite în aer pe Denji, după care avea de gând să mănânce acel om pentru a se vindeca. Problema este că încă aude sunetul unei drujbe, întrebându-se cum Denji este încă în viață. Din acest motiv se sperie și aruncă diferite obiecte către el, deși cu mare ușurință le taie și începe să-l atace pe demonul iliac, reușind într-un final să-l omoare. Power se trezește cu un sentiment plăcut, ținându-și pisica în brațe. Surprinsă, își dă seama că se află în brațele lui Denji și, mai important, demonul iliac a fost omorât. Fata îl întreabă de ce a salvat-o. Până la urmă, i-a întins o capcană și aproape moare. Însă băiatul pur și simplu arată cu degetul spre sânii ei cam slab dezvoltați. Părerea mea. Power spune că acest motiv este unul destul de tâmpit. Tâmpită ești tu! Sânii sunt sfinți! În fine, își cere scuze pentru că l-a pus în pericol. Acum este fericită pentru că pisica este în viață. Așa că se va ține de promisiune și îl va lăsa să-i atingă sânii. La fel ca mine, protagonistul se bucură și sărbătorește această victorie. Însă de nicăieri rămâne fără mână. Vinovatul este demonul lipitoare, care este femeie, să zicem. Aceasta îi mănâncă mâna. Situația nu arată deloc bine, pare un monstru foarte puternic, așa că Denji o întreabă pe Power dacă o poate lupta. Fata spune că nu se poate mișca din vina rănilor, însă propune să ia pisica și să fugă de acolo. Ea va rămâne pentru a-i distrage atenția demonului. Denji nu poate renunța la sâni, orice ar fi, așa că se pregătește de luptă. Trage de cablu cu intenția de a se transforma în drujbă, însă apare doar o drujbă mică, cu care nu prea are șanse să-i facă față demonului lipitoare. Motivul este că a rămas fără prea mult sânge în corp, fiind destul de slăbit, însă chiar și așa va da ce are mai bun. Pe de altă parte, demonul spune că într-un sfârșit și-a găsit camaradul, adică demonul iliac, deși mort. Îl întreabă pe Denji dacă el este făptașul, deși băiatul nu-i răspunde. Demonul iubitoare spune că demonul iliac era iubitul ei. Ce imagine am în minte, scârbos rău. Cum îi place fața lui, îl va lăsa în viață, deși are de gând să omoare pe Power și pe pisică, așa că, cum vorba bună nu merge, rămâne doar lupta. Ambii adversari își arată puterea folosind diferite atacuri, deși fiind rănit, demonul deține avantajul. Se pregătește să-i dea lovitura finală, deși vedem că Denji nu este un papălapte. Papălapte. În orice caz, reușește să-l rănească pe demon. Cu mândrie, spune că își va îndeplini visul orice ar fi și începe runda 2, care, la prima vedere, este câștigată tot de protagonistul nostru. Deși la sfârșit a fost în zadar pentru că demonul îl străpunge pe Denji și spune că va fi mica ei gustare. Power, la pământ, nu este în stare să-l ajute și când totul părea pierdut, apare Aki. Con. Cât de șmecher, fraților. Aceea este abilitatea lui Aki, numită Con. Demonul vulpe îi cere voie lui Aki să-și mănânce prada și acesta este de acord. În felul acesta, Denji a fost salvat, demonul a fost omorât și Aki îi spune echipei sale să găsească toți supraviețuitorii. Îi cere lui Himeno să fie atentă în cazul în care apare vreun alt demon, după care îi spune lui Denji că îl va duce la spital. Însă Power va fi dusă la interogatoriu, iar pisica va fi dusă la veterinar. Mai târziu, protagonistul se trezește la spital și Aki îi spune că i-a găsit brațul și că îl vor putea lipi la loc. Denji remarcă faptul că Aki și demonul vulpe păreau fi prieteni, deși Aki explică faptul că vânătorii de demoni fac contracte cu diferiți demoni pentru a lupta alături de ei. În schimbul puterii demonului vulpe, Aki a oferit la schimb o mică parte din corpul său, mai exact, puțină piele. Aki subliniază faptul că demonii nu sunt prieteni, vor să ucidă cât mai mulți oameni. Denji spune că Power nu este așa și pare de treabă, însă Aki spune că i-a urmărit folosind camerele de supraveghere. Și după o mică investigație și-a dat seama că Power a vrut să-l omoare și nu înțelege de ce o protejează. Denji se preface că nu știe nimic și cum n-au existat victime, Aki va uita tot ce s-a întâmplat. După asta pleacă din cameră și afară îl aștepta Power alături de Himeno. Aki o lasă în libertate pe Power, susținând că sunt vânători de demoni la urma urmei. Și dacă demonii îi ajută în luptă împotriva altor demoni, înseamnă că sunt utili. Pe noapte, Aki se întâlnește la birou cu Makima și explică cele întâmplate. Faptul că Denji a reușit să-l omoare pe demonul iliac și cu ajutorul diviziei a 4-a a fost lichidat și demonul lipitoare. Makima îi mulțumește, adăugând că Denji și Power au făcut o treabă bună până la urmă. Aki spune că este acceptabil, având în vedere că nu există victime colaterale, putând să elimine 2 demoni dintr-un foc. Makima este de acord, însă își dă seama că Aki a devenit mai flexibil în gândire, întrebându-se dacă Denji are de a face cu asta. Însă Aki spune că nu s-a schimbat deloc. Dimineața următoare, Aki se trezește, își face o cafea și citește ziarul liniștit.
Apare și Denji, care ia micul dejun ca de obicei, după care Aki se ocupă de casă, făcând curat și mâncare. Această pace nu durează prea mult, pentru că cineva bate la ușă și ați ghicit bine, este vorba de Power. Aki primește un apel de la Makima, care îi spune că de acum va trebui să aibă grijă și de nebunatica asta. Vedem că nu este fan al legumelor și băieții o ceartă pentru că își bate joc de mâncare. Bă, sincer, nici eu nu mănânc legume, dacă te gândești, acolo fac sex insectele. În fine, după asta înfundă toaleta și cel care trebuie să repare nenorocirea este protagonistul nostru. Chiar atunci apare capul răutăților și dă de înțeles că a sosit momentul mult așteptat. Se așează și spune că a câștigat 3 încercări. Una pentru că i-a salvat pisica, alta pentru că a omorât demonul Liliac și ultima pentru că a protejat-o în fața lui Aki. Denji, fericit, spune că Power este un înger, după care își începe afacerea, deși spune că ceva nu-i bine. Și într-adevăr, Power avea un fel de burete pentru a-și mări sânii. În fine, mai are 2 încercări, de data asta fără niciun fel de burete la mijloc și după ce își termină treaba, băiatul rămâne puțin nedumerit. A doua zi continuă să fie nedumerit și la birou semnează câteva documente, deși încă este nedumerit. Makima își dă seama de asta și le întreabă ce are, iar Denji spune că a obținut ceea ce își dorea, însă nu s-a simțit prea bine. Se întreabă dacă așa se va simți și în viitor, când își va îndeplini vreun alt vis, dacă este mai importantă călătoria decât destinul. Makima îi cere să explice ce s-a întâmplat și Denji spune că i-a atins sânii unei femei pentru prima dată, deși nu s-a simțit atât de bine. În acel moment, Makima îi ia mâna și spune că în aceste cazuri, cu cât cunoști mai bine persoana, cu atât este mai satisfăcător. Începe să se comporte destul de pervers, ba chiar îl mușcă de deget. Cireașa de pe tort este când îi pune mâna pe sân și, cum era de așteptat, Denji se emoționează atât de mult încât cade de pe scaun. Makima profită și spune că vrea să-i ceară ceva. Și nu-i dă mici, ci îi cere să-l învingă pe demonul pistol. Aflăm că acest demon a apărut în urmă cu 13 ani în Statele Unite, însă locația lui actuală este necunoscută. Acela este un demon puternic, foarte puternic și visul umed pentru toți vânătorii. Practic toți vor să-l omoare. Makima îi spune lui Denji că este special și că va putea să-l învingă și, mai important, dacă reușește va putea să-i ceară orice. Unde-i demonul ăla, că băiatul nostru trebuie să devină bărbat? Makima explică faptul că când demonii apăruse pentru prima dată, oamenii începuseră să folosească arme, deși asta crease și mai multe probleme, războaie și altercații. Oamenii au început să fie împotriva armelor, să le fie frică de ele. Și totul s-a dus dracu când în Statele Unite a avut loc un atac masiv cu arme de foc unde și făcuse apariția și demonul pistol. În trecut, în timpul atacului, tânărul Aki era alături de familia sa. Acesta vroia să se joace baseball cu tatăl său, deși acesta din urmă nu poate pentru că fratele lui mai mic nu se simte bine. Îi spune să se joace singur, deși fratele mai mic spune că vrea să se joace și iasă afară alături de Aki. Odată afară, cei doi încep o luptă cu bulgări de zăpadă, până când fratele mai mic nu-și mai simte mâinile de la frig. Aki îi spune să se întoarcă în casă pentru a-și lua mânușile, fiind ultimele lui cuvinte față de el, pentru că casa, alături de familia lui, sunt dezintegrați. În prezent, Makima spune că demonul pistol omorâse 1 milion de oameni în 5 minute, după care dispăruse. Chiar și așa, frica oamenilor față de demoni crescuse și din acest motiv a crescut și forța demonilor. Pentru a menține forța demonului pistol într-o oarecare măsură, au stabilit o lege care interzice folosirea armelor de foc de către civili, plus că la știri nu mai sunt difuzate cazuri despre atacuri armate. Denji spune că va da tot ce are mai bun pentru a-l învinge, însă primul pas este să-l găsească. Pentru asta, Makima îi arată câteva gloanțe, care sunt de fapt bucăți din demonul pistol. Dacă un demon mănâncă vreo bucată, devine mai puternic datorită puterii demonului pistol. Acele bucăți se atrag și dacă devin o masă suficient de mare, se întorc la corpul original. Schimbăm scena pentru că echipa lui Aki are o misiune nouă. Au primit informații despre un demon într-un hotel. Există șanse ca acolo să găsească mai multe bucăți din demonul pistol, așa că toată echipa pornește în căutarea acelui demon. În fața unui hotel și cu o bucată din demonul pistol în mână, Aki spune că acest demon deține și el o bucată, pentru că cea pe care o are el reacționează. Denji spune că poate fi chiar demonul pistol, însă Aki îi explică că dacă ar fi așa, atunci reacția ar trebui să fie mult mai puternică. Unul dintre colegi, numit Arai, spune că este fericit să lucreze alături de Power și Denji. Aki spune că nu este nevoie să se comporte frumos și că îi poate omorî dacă vreunul dintre ei fuge. Himeno îi spune să o lase mai ușor și Denji este de acord, spunând că încă nu a primit nicio recompensă pentru uciderea demonului Liliac. Auzind asta, Himeno promite că cel care va omorî acest demon va primi un pupic pe obrăjor din partea ei. Însă Denji, amintindu-și de cele întâmplate cu Makima, spune că acele lucruri au sens doar dacă cunoști persoana și nici măcar nu știe cum o cheamă. Himeno, surprinsă, îi spune la ureche că dacă omoară demonul, îi va oferi un sărut cu limba. De atât avea nevoie Denji pentru a uita de tot și fuge pentru a omorî demonul.
deși Arai îl oprește și spune că nu-l va lăsa să-i facă ceva lui Himeno. Ceilalți colegi se alătură acestei discuții, în timp ce Aki o întreabă pe Himeno dacă cei noi sunt pregătiți, la care femeia îi răspunde că Arai este puternic, pe când cealaltă fată este deșteaptă. Aki crede că cei doi nu vor rezista mai mult de un an și, schimbând scena, mai exact în trecut, îl putem vedea pe Kishibe, preferatul meu. Acesta îi face cunoștința lui Himeno cu noul său coleg, adică Aki. Aflând că acesta este al cincilea ei coleg, toți cei dinainte au murit. În prezent, echipa îl caută pe Demon prin hotel. Himeno spune că își va face apariția în curând și dintr-o dată o ușă se deschide. De acolo iasă un cap cu o mână și un picior care o atacă pe Kobeni. Himeno își folosește demonul și îl oprește, după care Power îl taie în două. Himeno explică faptul că a făcut un contract cu demonul fantomă. La schimbul ochiului său drept, poate controla mâna dreaptă a demonului. Își dă seama că acel demon nu deține nicio bucată din demonul pistol, așa că își continuă aventura. La următorul etaj, văd urme de sânge pe jos și pe perete, aceleași semne pe care le-a făcut demonul omorât la etajul inferior. Din acest motiv, Arai verifică etajul și își dă seama că încă sunt la etajul 8, nu la 9. Îngrijorat, coboară scările, deși ceilalți îl văd venind de sus. Își dau seama că sunt blocați la etajul 8, așa că Himeno, puțin surprinsă, îl întreabă pe Aki ce se întâmplă. Acesta presupune că asta este abilitatea demonului. Intră în mai multe camere, deși mereu ajunge în același loc. Himeno își dă seama că demonul i-a demenit într-o capcană. Kobeni se sperie gândindu-se că nu vrea să moară aici, însă Arai îi spune să se liniștească. Power începe să râdă de ea, însă Aki îi întrerupe și spune că ceasul din cameră arată mereu ora 8. Deci este probabil că abilitatea acestui demon să fie oprirea timpului. Mai exact, a oprit timpul la etajul 8. Denji se bucură spunând că așa poate dormi cât vrea el și, spre surprinderea tuturor, chiar se pune la somn. După câteva ore, Himeno îl trezește, după care Aki intră în cameră și dezvăluie că demonul omorât de Power acum ceva timp este de fapt în viață. Și nu doar asta, dar crește din ce în ce mai mult. Demonul le cere să-l predea pe Denji pentru a-l mânca, la schimb îi va lăsa în viață pe ceilalți. Kobeni îi spune protagonistului să accepte propunerea și cu un cuțit în mână îl atacă, însă Aki o oprește și Himeno o lasă KO. Demonul își bate joc de ei, iar Aki încearcă să-și invoce demonul, deși, cum era de așteptat, nu se întâmplă nimic. Pe de altă parte, Himeno își poate folosi demonul, așa că îl atacă, însă asta îl face să crească și mai mult. Sătul, demonul îi fugărește și etajul se întoarce. Kobeni profită pentru a-l ataca din nou pe Denji, deși Aki se opune și este înjunghiat. Supărat, spune că nu-l poate lăsa pe Denji să moară, pentru că fără el nu-și poate duce răzbunarea la sfârșit. Văzând cele întâmplate, Denji hotărăște să-l înfrunte pe demon și sare direct spre el. În felul acesta se termină acest sezon. Din câte am înțeles, anul acesta va apărea continuarea. Probabil nu este un serial, ci un film. Chiar dacă am citit manga-ul, sunt nerăbdător să-l văd pe Kishibe și toată nebunia care urmează. Dacă ți-a plăcut rezumatul, nu uita să lași un like, un comentariu și să te abonezi canalului. M-ar ajuta foarte mult. Eu sunt Senpai de încredere și ne vedem săptămâna viitoare.